Dumnezeu ne vrea din nou unu. Noi suntem prin Dumnezeu unu. Că până la urmă alegem dacă suntem în unitate sau dacă suntem separați. De aici rezultă cumva că noi, dacă rămânem în durere, suntem o unealtă mai utilă lui Dumnezeu? Există o baghetă magică, ca să zic așa, care trezește omul la iubire. Înțeleg că îl putem manipula? Nu îl putem manipula, îl putem folosi ca pe un instrument pe care Dumnezeu mi l-a dat. Și atunci aleg dacă sunt reactiv sau proactiv. Bună seara, sunt Mădălin Dumitru și vă spun bun venit la un nou episod din podcast pentru suflete. Să știți că în această seară specială vine doamna Genica Oancea să se alăture familiei noastre numeroase, iar ăsta este un motiv bun să vă recunosc în continuare că datorită vouă formăm un număr impresionant de oameni care ne dorim să trăim și să vedem lumea diferit. Doamna Genica Oancea vine să povestim despre o altfel de călătorie către sine. Asta ne-am propus acum. Ce va fi la final, vă lăsăm pe voi să concluzionați. Până atunci spun bună seara. Bună seara, Mădălin! Eu fac parte din familia ta de podcast pentru suflete de mult mai mult timp. Îți mulțumesc că moderezi un podcast atât de minunat și profund și sunt foarte fericită și entuziasmată să mă aflu aici. Îți mulțumesc. Genica, noi tocmai ce înregistrăm a doua oară pentru o bucată mică de timp, pentru că era o musculiță și a trebuit să o dăm afară de aici. Și tu ai zis, uite că am găsit subiect, drumul către lumină. Exact. Întotdeauna, dacă ne lăsăm ghidați, ghidarea vine de sus și lumina există. Dumnezeu sau așa cum îl numește fiecare, univers, divinitate, fiecare crede, ar fi nedrept ca chiar noi care căutăm conexiunea sufletului cu lumina să punem oamenii pe categorii. Și atunci o să numim divinitatea, Dumnezeu, în ce crede fiecare, ca o sursă infinită de lumină. Și acea musculiță ne-a arătat că această sursă infinită de lumină există, noi doar să găsim calea către ea. Îți mulțumesc, nu știam că am asistenți pe aici, pe la studio. Îți mulțumesc că mă faci conștient de tot ce e în jurul meu. Când vorbim despre acest drum, am observat că multe persoane care se află în fața unui eveniment, să-l numim șocant, atunci aud pentru prima dată că au făcut primul pas către drumul acesta care duce la lumină. Rezonezi cu asta? Rezonez foarte mult cu asta. Când vorbești despre un eveniment șocant, cu siguranță vorbești și despre un eveniment dureros sau ceva ce provoacă durerea. Din experiența mea de viață, că eu aici vorbesc doar despre experiența mea de viață și doar despre ceea ce am trăit și am fost martor la trăirile celorlalți, durerea este aproape singura cale către lumină și către sufletul nostru. Până la urmă, noi avem, fiecare dintre noi, o cantitate, să punem în procente, o cantitate de lumină în interior. Sufletul nostru, când vine aici, pornește de la zero, cumva. Și atunci, tot ce urmează în călătoria noastră aduce lumină, eu, ca să fiu mai clară și oamenii să înțeleagă, în procente. Și întotdeauna, când eu sunt o persoană, să zicem, de 5% lumină în interior, exteriorul meu și oamenii din jurul nostru vor fi cei de 5% lumină. Minunat e să fim recunoscători și în totală acceptare și iubire, să rămânem iubitori în contextele acestea dureroase despre care vorbești, când suntem trădați, când suntem abandonați, când suntem nedreptățiți și mai ales când toate planurile noastre, ale minții noastre se năruiesc. În momentul în care eu reușesc să-mi păstrez iubirea în astfel de momente, sufletul meu începe să se apropie cât mai mult de acea lumină și de esența lui, de Dumnezeu. Că până la urmă, cred că asta căutăm cu toți, sau ideal ar fi asta să căutăm cu toți. Genica, spuneai tu de un 5%.
Dădeai doar un exemplu Dădeam sau ar doar fi un necesar să măsurăm cât? Ok. Dădeam doar un exemplu, pentru că, în general, hai să ne raportăm la relațiile noastre, că de obicei cam aici arde. Relațiile cu Relațiile partenerul? interumane. Ok. Nu, relațiile interumane. Și cele cu partenerul, uite, dacă tot zici de partener, să mergem la partener. Noi vrem ca partenerul nostru să fie într-un anume fel. Să fie respectos, să fie iubitor, să fie dezvoltat spiritual. În ultima vreme asta e la modă. Femeile au cumva preocuparea asta că ele se preocupă mai mult de creșterea lor spirituală decât partenerii lor. Eu cred că partenerul de viață și toți oamenii cu care noi interacționăm sunt de fapt o reflexie a interiorului nostru. Uite, de exemplu, ne-ar place ca în fiecare dimineață să primim un mail sau un mesaj direct de la Dumnezeu și să ne spună: astăzi ai de testat răbdare sau astăzi ai de integrat furia. Ca noi să putem fi din ce în ce mai aproape de noi. Numai că nu vine mail-ul și nici Dumnezeu nu ne spune. Și atunci Dumnezeu, prin oglinzile din jurul nostru, prin oamenii pe care îi aduce în fiecare zi în realitatea noastră, ne arată ce avem de integrat, de alchimizat și de dus în lumină. Acele aspecte care, de fapt, ne deconectează de la esența noastră. De ce își dorește Dumnezeu asta? Hai să mă gândesc de unde să încep. Eu cred că noi toți, Dumnezeu a avut un vas. Da? A fost acel vas original unde era foarte multă iubire. Acea lumină infinită, iubirea necondiționată și pură care curgea într-un mod necondiționat și infinit. Doar că sufletul care primea acea lumină, la un moment dat a simțit acea pâine a rușinii, că primea. Ce facem noi când primim ceva care ne e foarte drag și ne face să ne simțim foarte bine? Vrem să-l dăm mai departe, să-l împărtășim cu alte persoane. Acel suflet vrea să împărtășească lumina, iubirea și ceea ce el trăia ca și plenitudine. Doar că nu putea să o împărtășească din nou luminii lui Dumnezeu care avea deja totul. Și atunci s-a creat, după părerea mea, acel Big Bang. Și s-a fisurat vasul. Și acest vas fisurat s-a împărțit în mai multe bucăți de suflet, mai multe suflete, ca să zic așa. Fiecare suflet având, cred eu, o fisură din acest vas. Și atunci, noi am trăit, ni s-a dat oportunitatea, sufletelor li s-a dat oportunitatea să dăruiască la rândul lor. Și atunci noi, ca oameni, aici pe pământ întrupați, suntem cumva în două stări. Aceea de dăruitori, avem energia de dăruitor sau o energie a lipsei. În momentul în care simțim furie, neputință, suferință, durere, neîmplinire, nesiguranță, noi suntem într-o energie de lipsă. Da? Și atunci, de ce? Pentru că Dumnezeu vrea să primim lumină, să recreăm acel vas. Cum îl recreăm? Fiecare dintre noi procesează, alchimizează și duce în lumină un anumit aspect. De exemplu, când eu mă uit cu iubire, cu blândețe la furia mea, o procesez în interiorul meu și ajung să devin o persoană conștientă și în momentele dureroase, cum ai zis la început, și în momentele foarte provocatoare rămân iubitor, o fac dintr-o zonă de conștiință și maturitate. Dacă aș face-o din energia unui copil furios, care s-a simțit neîndreptățit, care s-a simțit abuzat, care a avut parte de bullying, să zicem așa, eu nu sunt în energia mea de adult și sunt tot timpul în energia unui copil. Când eu procesez această energie a furiei în interiorul meu, eu consider că o procesez pentru întreg. Pentru că suntem unu. Dumnezeu ne vrea din nou unu. Noi suntem prin Dumnezeu unu. Că până la urmă alegem dacă suntem în unitate sau dacă suntem separați.
De aici rezultă cumva că noi, dacă rămânem în durere, suntem o unealtă mai utilă lui Dumnezeu? Nu, în, nu să rămânem în durere. Să experimentăm, nu știu. Să trăim durerea, dar în același timp, ce ne provoacă durerea? Ne provoacă durere, cum am zis, trădarea, năruirea viselor, neîmplinire. Eu sunt de părere că percepem realitatea la 0,00 milisecunde după ce ea s-a întâmplat. Asta ce înseamnă? Creația a fost deja făcută și terminată. Eu acum trăiesc o realitate pe care am creat-o cum? O versiune a mea care, prin suma gândurilor, emoțiilor și acțiunilor mele, a creat această realitate. Sunt în totală iubire și acceptare cu ceea ce este. Mulțumesc, Doamne, binecuvântez această provocare din viața mea, pentru că e o rampă de creștere, dar în același timp, în momentele mele de liniște, de reconectare cu mine, cu Dumnezeu, de rugăciune, eu, ca și co-creator alături de Dumnezeu în acest univers, prin puterea intenției, e instrumentul pe care eu, ca om, l-am la îndemână, să intenționez, să-mi creez o viață un pic diferită, că până la urmă toți ne facem o perspectivă. Relația mă împlinește, jobul mă împlinește, ceea ce văd în jurul meu, energia copiilor mei, energia mea vitală mă ajută să-mi creez viața pe care eu doresc să o trăiesc. Dacă nu, prin puterea intenției în momentele mele de liniște, de relaxare, de pace, pot vizualiza ce viitor vreau eu. Pentru că ce mi se pare mie fascinant și am văzut cel puțin în ultimii 2 ani la oameni, Dumnezeu întotdeauna vine cu da, ești pregătit pentru o relație mai armonioasă, mai împlinită, pentru un job mai bine plătit. Ok, e o linie de destin deja creată. Vrei să o accesezi? Ești pus la câteva teste. Nu se distrează Dumnezeu cu durerea noastră, doar ni se dau câteva teste să ni se testeze proactivitatea versus reactivitate. Îți mulțumesc pentru răspunsul complex pe care mi l-ai dat. Mi-ar plăcea să știu ce te-a determinat în viața ta personală să intri într-o cunoaștere atât de profundă pe care o ai astăzi și ce te-a făcut să o pui în lume, să o dai mai departe și n-ai păstrat-o doar pentru tine. Am să te surprind un pic, la mine nu suferința a fost și nici o mare durere, ca să zic așa. A fost o preocupare a mea să fiu un om din ce în ce mai bun. Și o preocupare a mea ca întotdeauna să găsesc partea bună a oamenilor. Asta la vârsta mea mai fragedă, ca să zic așa. Când am mai crescut, am citit și am interacționat cu o anumită literatură, ca să zic așa, mi-am dat seama că de fapt vorbim de sine și de fapt vorbim de o conexiune a oamenilor. Îmi place foarte mult acel namaste, care înseamnă Dumnezeu din mine vede, Dumnezeu din tine, I see you, da? Dumnezeirea din mine vede, Dumnezeirea din tine. Eu cred foarte mult că există o baghetă magică, ca să zic așa, care trezește omul la iubire. Că până la urmă nu există nimic în afară de iubire. Eu am capacitatea asta de a iubi și cred că o avem toți. Nu vin dintr-o zonă în care, să zic, că am trăit lucruri dramatice, m-am vindecat. Eu nu cred în vindecare. Vindecarea o face Dumnezeu și vindecarea o face Dumnezeu în măsura în care creștem acel procent de lumină din interiorul nostru, dar tot prin propria noastră voință. Pentru că acel liber arbitru despre care toți vorbim, există, Dumnezeu nu ne-l încalcă, doar că eu cred că cele 7 secunde sunt despre a alege 7 și a secunde? decide. Eu așa cred. Spune mai multe despre cele 7 secunde, că nu știu. 7 secunde am la dispoziție ca sistemul meu limbic, hormonal, ca să zic așa, decide ce secretă. Dopamină, serotonină sau cortizon și adrenalină. Să înțeleg că îl putem manipula?
nu-l putem manipula, îl putem folosi ca pe un instrument pe care Dumnezeu mi l-a dat. Și atunci aleg dacă sunt reactiv sau proactiv. Și am putea face asta așa? Nu avem nevoie de un antrenament? Păi, evident că avem nevoie de un antrenament și eu antrenez oameni de 1 an și jumătate, zilnic, o oră dimineața și o oră seara, și abia acum, după 1 an și jumătate, au început să simtă în corpul lor că pot să-și influențeze hormonal reacția. Cum adică? De fapt, reacția. Deci timp de chimia 1 din an corp. și jumătate, în fiecare zi, o dată dimineața, O oră dimineața, o oră seara, da, lucrez noi cu ne antrenăm, oamenii. lucrăm cu oamenii și ne antrenăm. Dar cum ne antrenăm? Că nu crezi că facem vreun antrenament special. De fapt, e doar astăzi sunt dispusă să mă uit la furia mea. Vă dați teme în fiecare zi? Tu lansezi teme în fiecare zi? Fiecare vine cu ce simte și fiecare lucrează cu ce simte, pentru că noi avem un sistem de părți foarte inteligent. Și în spatele sistemului nostru de părți este tot foarte mult, infinită iubire. Adică furia, ce stă în spatele furiei. Dacă un pic vorbim cu furia, da? E celebrul AFS sau Voices Dialogue, sunt specialiști care au făcut aceste instrumente cunoscute în lume, o să vedem că furia doar ne iubește și ne protejează, dar că nu protejează adultul, pe genica de 51 de ani, protejează o fetiță de 5 ani, de 10 ani, de 12 ani, care la un moment dat a obținut, poate ce avea nevoie, manifestându-se furioasă. Sau a copiat pur și simplu un comportament de la unul din părinți. Dacă vrei să mergem mai profund, poate fi și pe linie transgenerațională, un om foarte furios, care din punct de vedere energetic el a fost exclus din sistemul lui familial, pentru că poate furia l-a determinat să comită o crimă, whatever. Furia ne îndeamnă la foarte multe lucruri, să piardă bunuri materiale și atunci, din punct de vedere energetic, aceste persoane, aceste rămăși au fost excluși. După cum bine știi, cred, sunt și facilitator de constelații, practic constelațiile și acolo avem 3 legi care guvernează cumva sistemele noastre familiale, dar și sistemul nostru interior de părți. Este legea apartenenței. După cum bine știi, toți vrem să aparținem. Unei familii, unei comunități, unui grup de prieteni, unui oraș, unei țări. Și atunci... Nu degeaba am zis că bun venit în familia noastră. Exact. E familia pe care sufletul meu a ales-o, că dacă aș fi stat să aleg cu mintea mea la ce se întâmplă în media acum, am fi vrut vizibilitate, nu știu ce am fi vrut. Și atunci fiecare vrea să aparțină. Până și întunericul vrea să aparțină. Acele entități care se hrănesc cu energia noastră, pentru că ei nu au. Dumnezeu nu le-a dat abilitatea să se hrănească direct de la sursa infinită de lumină și atunci, în acest joc al vieții, ne-au pus o forță oponentă. Dacă alegem, că vorbim de liberul arbitru, reactivitatea, ce hrănim? Hrănim aceste, cum să le zic, acest oponent. Că e un oponent, Dumnezeu i-a dat toată puterea, inteligența și tot ce are el nevoie să ne distragă cumva de la a primi lumina și nu de a păstra lumina. Că noi acolo pierdem lumina. Facem fapte bune, suntem generoși, ajutăm aproapele, rămânem calmi, ne iubim copiii, dăruim copiilor totul și atunci încapsulăm lumină. Doar că, în momentul în care noi vrem creștere, fiecare vrea să crească pe plan profesional, vrea să crească pe plan personal, cum am zis și la început. Dumnezeu e de acord, dar noi trebuie să ne creștem lumina, să accesez o abundență mai mare, relații mai armonioase și pline de iubire. Eu trebuie să am mai multă lumină în interiorul, mai multă energie vitală, ca să-i zic așa. Și atunci, unde o pierd? În momentul în care sunt reactiv versus proactiv. Te rog să mă ierți că te întrerup în cazul în care n-ai concluzionat.
acest mai mult. Noi avem o imagine în funcție de evoluția noastră, noi ne-am adaptat vieții astfel încât să vedem în jurul nostru că oamenii vor din ce în ce mai mult. Și ne raportăm strict la avuții, la bani. Băi, dar avea gardul ăsta, ia uite, acum are și o casă, ia uite, nu îl mai satură Dumnezeu. Raportându-ne la acest mai mult, cu privire la conștientizări, înțelepciune, oare ne asigură nouă ceva, e ceva care să ne asigure că ne vom pune o frână sau vom avea nevoie de o sete controlată de mai mult? Eu cred foarte mult în înfrânare. Și dacă ceva m-a crescut real și cu adevărat, asta e înfrânarea. Și am să extrapolez un pic, nu merg direct la întrebarea ta. Ți-am zis că eu nu prin suferință am ajuns aici. Și atunci întâlnești în interacțiunea cu oamenii care vor cât de cât să-i ghidezi pe o cale, dar știi tu cum e, copil fiind, să fii bătut, maltratat, violat, chinuit. Nu știu cum e și nu doresc nimănui să se întâmple asta. Niciun agresor pe lumea asta nu are scuză și nu are un motiv întemeiat să facă astfel de lucruri. De altă parte, sunt de părere că orice om care face greșeli de orice ordin merită corectat, educat, niciodată judecat. Ce avem noi de făcut în viața asta este să ne înfrânăm. Pentru că patima, că este cea după bunuri materiale, bani, alcool, drog, mâncare, muncă și așa mai departe, spiritualitate. Și aici e o patimă, spiritualitatea poate deveni o patimă foarte periculoasă, în loc să ne ducă către această sursă infinită de lumină și să ne dea energia vitală necesară ca noi să fim co-creatori alături de Dumnezeu și să reparăm această creație, să compensăm cumva toată negativitatea care există în lume. Noi alegem plăcerea imediată. Când suntem obosiți, când suntem dezamăgiți, când suntem, să zic, blocați în anumite aspecte, alegem o plăcere imediată. Un pahar de vin, o țigară, ceva dulce. Dacă e doar o plăcere nevinovată pe care eu o stăpânesc, e ok, că mă ajută să pot merge mai departe cu ceea ce eu am de făcut în viața mea. Dacă ea devine patimă, mă controlează ea pe mine. Și atunci caut din ce în ce mai mult. Mai mulți bani, mai multe proprietăți, mai mult alcool, mai mult dezmăț, mai multe petreceri, mai multe vacanțe. Am avut la un moment dat discuția, am tot auzit în jurul meu, timp petrecut pentru mine. Eu nu petrec timp de calitate pentru mine. Și auzeam chestia asta în mod repetitiv. Și am stat la un moment dat și m-am întrebat, da, care e timpul? Eu ce timp petrec pentru mine? Eu aleg să muncesc mult, să interacționez cu copilul, cu partenerul, cu familia mea, cu toată lumea pe care o cunosc. Adică tot timpul sunt în acțiune și am foarte multă energie pentru asta. Și zic, ok, care e timpul petrecut pentru mine? Eu consider că timpul petrecut pentru mine este acesta care mă angrenează în relațiile interumane și care mă face să creez, să mă conectez cu tot ceea ce este în jurul meu, iar acel timp pe care noi îl considerăm de relaxare, că merg o zi să mă deconectez un pic, că poate eu obosesc. Sunt momente în care obosesc, dar știu că o odihnă de o zi sau jumătate de zi sau 2 zile îmi reface bateriile pentru a merge mai departe. Și atunci, eu consider că ceea ce înseamnă o băutură răcoritoare, o zi petrecută eu cu mine, o vacanță cu prietenii, este doar pun stop la timpul petrecut pentru mine și sufletul meu, mă odihnesc și mă reîntorc să petrec timp pentru mine și sufletul meu. Eu consider că lumina în interiorul meu crește din acțiuni inspirate. Nu din meditații prelungi, nu din ore de rugăciune. Adică rugăciunea mea, îți spun, este, Doamne, dă-mi putere, dă-mi credință și dă-mi energie să trec prin tot ceea ce Tu
ai creat pentru mine ca viață, ca misiune, da? Că Da. până la urmă, Ținând cont de această rugăciune de care vorbești, ești de acord că acesta este programul tău care funcționează, iar alți oameni au nevoie de un alt program care se raportează, nu doar la modul prin care se roagă. Se pot ruga jumătate de oră să obțină ce obții și tu. practica din ultimul timp, de fapt, m-a adus în punctul zero să regândesc și să recalculez totul, conștientizând că, de fapt, fiecare om are ritmul lui, fiecare om are procentul lui de lumină în interior și atunci, cu cât urcăm, lucrurile devin din ce în ce mai simple. Că până la urmă, cred că ce m-a condus pe mine pe calea asta de a veni către oameni și către a căuta să găsesc o cale de ghidare pentru mine și pentru cei din jur, că până la urmă eu cred că călătoria este a mea în toată povestea asta. Eu nu pot să pretind că ajut eu pe cineva cu ceva. Asta este exclus. Pot, într-adevăr, să fiu într-un anume fel. Când eu sunt într-un anume fel, într-un anume grad de liniște, de înțelegere, de răbdare, de bunătate, de disponibilitate, oamenii pot vedea asta și pot să vrea să fie și ei așa. Și atunci poți să spui care-i călătoria și cum ai făcut tu. Este exclus să vin cu sfaturi către cineva, pentru că n-am trăit în... Am zis mai devreme că persoane adulte mă întreabă, ai trăit copilăria aia dureroasă? Nu. Cumva mă simțeam în dezavantaj și zic, uite, o întrebare la care eu nu simt în interior un răspuns. Până în momentul în care am ajuns la a aprofunda ce înseamnă înfrânarea și patima. Sunt oameni și sunt suflete mai tinere, mai mature, poate unele suflete vin cu această abilitate de a se înfrâna. Și atunci viața le e mai ușoară. Durerea o simțim fiecare diferit, că e fizică, că e emoțională, că te poate durea și suferința din lume. Adică nu e musai să fie o durere proprie ca să vrei să crești. Dar toate astea se pot întâmpla doar dacă în tine este acel gol care să poată să susțină durerea? Acel gol? Știu, ai un gol în tine Da. și atunci empatizezi cu durerea din lume. Dacă tu ești bine cu tine și nu mai ai căsuțe goale, mai poți face loc. Mădălin, noi suntem unul. Da. Până când ultimul suflet din univers mai are o mică pată de suferință, de neputință, de durere, există și în mine. Nu e ca și când eu mă iluminez și restul rămâne în durere. Înțeleg asta. Dar totuși, cei care lucrează terapeutic cu ei ajung să nu mai fie atât de îndurerați ca acel 1% care rămâne. Adevăr. Și mai mă gândesc la un lucru. Dacă 1% rămâne totuși nevindecat, nu în durere, că nu e vorba de vindecat, de ce 99% din restul nu are puterea să tragă imediat acel 1%, să-l alchimizeze? Păi uite, la momentul ăsta suntem undeva la 15%, dacă ne luăm după harta conștiinței. Okay. Lui Hawkins, da? Suntem undeva la 15% cei peste nivelul curajului. Asta nu înseamnă că 200 în scala conștiinței e foarte mult. Cei care trec peste 500-600, un procent foarte mic, nu știu exact cât e la momentul ăsta, am înțeles că a mai crescut în ultima perioadă. Eu nu sunt as la statistici, nu mă interesează lucrurile astea, dar ca idee, un procent de 4-5% din populația omenirii compensează negativitatea celor 95%. Și atunci, e frumos să vorbim de tărâmul florilor și a inimilor deschise. Teoretic e minunat, dar nu suntem acolo. Omenirea nu este acolo. Și atunci, acest mic procent compensează. Am auzit o teorie de genul că gândurile și emoțiile pe care noi le simțim în interiorul nostru nu produc karmă.
Doar acțiunile împotriva esenței din care suntem creați produc această karmă. Eu aș merge mai departe și aș zice că eu pot să am un gând sau o emoție de joasă vibrație, dar eu, având conștiință, nu o pun în practică. Dar sunt judecat pentru asta? La judecata de apoi? O secundă ajungem și acolo. Dar acel gând al meu și acea emoție, noi suntem energie, suntem viață, rezonează cu o persoană într-un nivel al conștiinței foarte jos, care nu are conștiința atât de trează. Și se produce o crimă, un viol, un furt. Da. Cine l-a produs? Eu, care am emis în univers acele gânduri și emoții, sau cel care a acționat? Că dacă eu nu emiteam, el în baza aceea acționa. Sunt de acord cu tine. Adică responsabilitatea noastră și asumare. E foarte ușor să vorbim Dar despre... ideea e că, iar, e foarte interesant, dar cred că mă duc la ideea de ou și găină. Eu, ca să emit aia în rezonanță în univers, ar trebui să existe cineva care să pună în aplicare ce Întotdeauna nevoie am există. eu. Și atunci nu cred că este vorba despre un principal, ci un amalgam de factori care e musai să se întâlnească astfel încât să se producă acel eveniment. Ok, dar cu cât eu emit mai curat, mai înalt, da, mai luminos, cu atât ajungem mai repede la acel 1% care tu zici că rămâne întuneric. Corect. Mai durează mii de ani. Noi cumva ne punem relaxați în viața asta și primim totul cu entuziasm și iubire. Plec acum de la tine, găsesc mașina arsă în parcare, scrum, n-am casco. Ce fac? E mașina arsă în parcare. Păi spune-mi tu ce faci. Mulțumesc, Doamne, ca eu să pot să trec la următorul meu nivel, e cel mai ușor și blând lucru care mi se putea întâmpla. Mulțumesc. Că ce e pe drum? Tu îți dai seama că dacă eu fac un reel acum, Ce e pe drum? cu ce ai spus tu, Ce e pe drum? ce e pe drum? Următoarea mașină pe care eu o vizualizez și eu vreau să mă simt confortabil în ea. Pentru că Dumnezeu a creat totul pentru mai noi puțin și o și să vrea vrei să totul. o găsești arsă ca să vină Lamborghini-ul ăla și Nu Ferrari-ul. vreau. Doar spun ce accept. Dacă eu sunt într-o stare de totală iubire, entuziasm și bucurie cu ce a venit cancerul, mare bucurie. Da, înțeleg Ce ce face? spui tu. Îmi strivește acel ticun, acea karmă pe care eu o am de alchimizat, de iubit, de transmutat, să mă apropii cât mai aproape de esența mea. Noi vrem manifestare. Vrea toată lumea manifestare pe pământ? Din ce energie vreau să manifest? Din lipsă sau din dăruire? Înțeleg foarte bine ceea ce îmi spui, îți mulțumesc. Lansasem câteva, nu completări, ajustări, și anume că dacă aș fi făcut un Reels, un material scurt cu ceea ce ai spus, că îți găsești mașina arsă și după vine alta, îți dai seama ce val de comentarii ai fi avut la el? Adică, eu vrei îți traduc, să o anunțăm că azi nu și-a luat, nu vreau să fiu dur, nu e persoană, că azi nu și-a luat pastilele, să o anunțăm că viața funcționează. Ce vreau să spun prin asta este că sunt atât de mulți, ca statistică, care merg pe un pilot automat și sunt influențați strict de ce văd, fără să se folosească de rațiune, conștientizări și toate cele, încât se urnesc așa unul pe altul foarte ușor. Mi-am dedicat viața să aduc oamenii de la tendința de a judeca și a pune comentarii la aceea de a acționa. Hai să facem un test, vrei? Da. Eu am văzut reel-ul acela în care spuneai de mașina arsă și că e pe drum una nouă faină și eu îți spun așa, mie mi s-a întâmplat la fel, dar la mine nu a venit. Asta vreau să zic, dar e ok și dacă nu vine niciuna, că poate plecam de la tine pe autostradă și într-un accident îmi pierdeam viața. Dumnezeu mi-a mai dat o șansă. Dar tu real te folosești ca și combustibil de un scenariu negativ
Sau real ești conștientă Eu de o real sunt alegere? conștientă și aleg tot timpul să zic mulțumesc, Doamne, pentru că, doar ce ți-am zis mai devreme, percep realitatea la 0,001 secunde după ce ea s-a întâmplat. Creată de cine? De Dumnezeu și sinele meu cel mai înalt. Să ajung unde? Unde mi-am propus înainte să vin aici. Se pare că ni se șterge memoria și ajungem să nu știm. Știm tot. Eu m-aș duce în casele românilor. De ce? Pentru că la ce mi-ai spus tu în prima fază, ies și îmi găsesc mașina arsă. Bun, e scenariu negativ. Dacă tu nu ai fi avut continuitatea aceea de final care să devină memorabilă și tu din aia să pui în acțiune, nu cred că s-ar fi întâmplat nimic și ai fi fost în casele a miilor de români care spun: ce-o mânca astăzi? Pe unde o fi bărbatul? De ce nu vine? Cum ne-om descurca? Adică prima parte. A doua parte nu mai spun. Mădălin, fiecare suntem aici să aducem contribuția proprie. Eu îmi asum total și complet să aduc cât de mult pot eu. Acolo unde sunt români care nu au ce mânca, care sunt în suferințe crunte, de care eu nici nu vreau să-mi imaginez. Acolo unde sunt copii maltratați, copii care trăiesc drame cu adevărat, eu aleg, într-un mod total conștient, să rog pe Dumnezeu să ia în grija Lui. Adică preocuparea mea nu poate fi ceva ce nu e în grija mea. Este adevărat. Nu m-am dus în latura aia sensibilă, dar îți mulțumesc totuși că mi-ai arătat-o. Mă duceam totuși într-un pilot automat regăsit în casele românilor, unde există, clar, resurse, dar e frumos să spunem că aolo, ce-mi face mâine? Aolo, mâine de unde beau o bere? Păi azi ai băut 5. Mă duceam într-o zonă ușor disfuncțională, care este acceptată Aceea ca e marea normalitate. masă de negativitate a planetei pe care o compensează cei care muncesc disciplinat, cu foarte mult efort, cu foarte multă greutate, să compenseze asta. Eu nu spun că e o muncă ușoară. Da. Este teribil de greu. Pentru cei care până într-un anumit moment au zis să îmi duc crucea. Așa mi-a dat Dumnezeu durerea asta. Așa mi-a dat Dumnezeu bărbatul ăsta agresiv, bărbatul ăsta. Acolo era o zonă în care persoana se simte victimă. Că ăla-i contextul, ce să-i fac? Nu am copii, nu pot să-l las, sunt dat afară. În momentul în care respiri și spui, ok, cine a creat contextul ăsta? Ce din mine? De ce manifest doar neputința, suferința, victimizarea? Există în mine ceva mai mult decât atât? Și în funcție de stratul mai subțire sau mai gros care stă pe inima oamenilor, în codul emoțiilor, descrie clar că sunt straturi de kilometri de ciment, fier forjat și oțel nu știu de care mi-acoperă inima ca ea să nu mai poată iubi. Atunci, în funcție de cât de gros e acest strat, acest sistem intern de părți este atât de inteligent și sufletul meu și sinele meu o să-mi dea acces câte puțin. Că dacă eu iau un astfel de om și îi dărâm zidurile, îl omor. Pentru că nu e pregătit să proceseze tot. Și atunci luăm totul pas cu pas, pentru că avem tot timpul din lume, avem veșnicia de partea noastră. Unde ne grăbim? Luăm lucrurile pas cu pas. Eu cred că Dumnezeu, în calitățile pe care le are, nu e grăbit. Iar eu aleg să întrupez prin munca mea cât mai mult din calitățile lui Dumnezeu. Dar oare un om care este îngrădit de ziduri din ce ai spus, metale, se mai poate îndrăgosti? Acum, depinde ce înseamnă îndrăgostit. Spune-mi tu. Că dacă e acea simbioză între doi oameni, între care se întâlnesc aceleași tipuri de răni și au fluturi în stomac și nu pot dormi și nu pot mânca și nu pot... Aia, din punctul meu de vedere, poate fi îndrăgosteală, dar nu e iubire. Okay. Eu vorbesc despre un alt fel de iubire. Din punctul meu de vedere, îndrăgosteala și îndrăgostirea e o boală. Și e doar
o înnăbușire uite, de exemplu, dacă ar fi un om care a avut o dezamăgire și vrea și el să se îndrăgostească, da? Vrea o relație. Eu, dacă ar fi să intru am un partener, îl iubesc, e sufletul meu, dacă un astfel de bărbat ar căuta cu mine, să zic, o interacțiune, să fiu singură, l-aș întreba, ești fericit? Te iubești? Ești total în acceptare cu viața ta? La răspunsul de da, ok, dar dacă tu cauți jumătatea ta, sufletul pereche, să te împlinească, să te valideze, ce facem? Stăm într-un cerc, cum aleargă șoricelul pe roată, alergăm și noi. Declar că ești incomplet până la urmă. Dacă sunt 5% lumină în interior, partenerul meu va fi de 5%. Asta e certitudine. Nu stau să-l judec, îl iau cum vreau. Dar eu zic, vreau unul de 10, vreau unul de 20% lumină. Crești tu la 20 Corect. Și întâlnești. Eu cred că există suflet pereche pentru fiecare dintre noi, doar că e o frecvență și o vibrație. Când eu o ating, mă întâlnesc cu el, că el e acolo, de Dumnezeu dat pentru mine. Și sufletul pereche îți asigură că vei sta și un timp anume cu el? Pentru că s-ar putea să avem o impresie greșită despre acest suflet pereche. Sufletul pereche îți asigură o perioadă de timp, nici nu știu ce înseamnă timp și spațiu, pentru mine nu cred că există, îți asigură prezența unui alt suflet să te conțină cu iubire, blândețe în călătoria ta și să-ți ofere totală libertate de a te manifesta așa cum tu poți să o faci în acest moment. Ca altceva, dacă totul e în interiorul meu, Dumnezeu e în interiorul meu, iubirea e în interior, prețuirea e în interior, abundența e în interior, sănătatea e în interior, ce caut în afara mea? Caut oglinzi, să-mi arate potențial de creștere. Că eu vreau să cresc infinit. Îți mulțumesc. Vreau să-ți adresez câteva întrebări și să îmi răspunzi așa mai pe scurt, unde simt că oamenii nu înțeleg acasă sau au nevoie de clarificări, vom rămâne un pic acolo. Crezi că există riscul ca oamenii să fugă de responsabilitatea reală a vieții, spunând mereu, Dumnezeu mi-a trimis asta? 100% toți oamenii fug de Dumnezeu spunând asta. Nu există om pe pământ total asumat care ar fi iluminat. Și un om iluminat, cu 100% asumare, vindecă întreaga planetă. Încă nu-l avem. Cum răspunzi celor care spun că lucrul energetic și constelațiile sistemice nu au dovezi științifice și pot crea dependență emoțională față de terapeut sau mentor? Dacă am urmărit ceva în viața mea, am urmărit să nu fiu dependentă de nimic din afara mea, de nicio persoană, să nu iau nimic ca adevăr până nu-l trec prin ființa mea. În afară de energie, din punctul meu de vedere, nu există absolut nimic. Și atunci, dacă vrei să susții, să ghidezi un om, îi arăți puterea din interiorul lui. Dependența de orice terapeut, mentor, metodă, instrument e din lipsă și doar hrănește întunericul, nu te apropie de lumină. Dar probabil că într-un proces terapeutic, eu nu sunt terapeut și nu pot să vorbesc de procese terapeutice, în schimb sunt un om care trăiește viața într-o stare de prezență atât cât pot eu. Și atunci doar asta pot oferi. Starea mea de prezență și felul meu de a călători. Probabil am și o abilitate înnăscută de a simți durerea omului. Adică să simt într-un moment al vieții ce l apasă mai tare. Poate frustrarea, poate neîmplinirea, poate mânia, poate un instinct ucigaș, poate o ură mognită pe care el să nu o conștientizeze. Și atunci instrumentele acestea, la asta le folosim. Eu folosesc constelațiile nu ca pe ceva care vindecă, nu ca pe ceva care îmi transformă viața în raiul pe pământ.
folosesc constelația pentru a identifica acel ceva din interiorul meu, acea parte, să zic așa, care hrănește întunericul și mă ține afară de lumină. Doar propria conștientizare, propria trezire în conștiință poate să-mi schimbe viața. Nu că mă duc într-o sală de constelații, particip la o constelație de curiozitate și vreau din ce în ce să... Azi vreau constelație să am partener, mâine vreau să am familie, poi mâine vreau să am mașină, vreau să am vacanțe. Nu despre asta este vorba. Eu nu am abilități extrasenzoriale să văd în câmpul oamenilor, că sunt astfel de terapeuți. Și atunci pentru mine, îi mulțumesc Dumnezeu, sincer îți spun, că mi-a oferit la momentul potrivit din viața mea acest instrument cu ajutorul constelațiilor să descoperim ceea ce te ține departe de tine. Cu o claritate și cu un spațiu unde eu simt prezența lui Dumnezeu permanent. Totuși am văzut că multă lume în ultima perioadă se îndreaptă către constelații și nu doar. Pe când acum 10 ani, eu nu știu dacă am auzit vreodată pe cineva vorbind despre asta. Asta pentru că eram eu într-o parte unde nu exista informația sau pentru că nu era atât de Eu doar când populară? auzeam cuvântul de constelații familiale aveam o respingere Dar foarte acum cât puternică. Acum 2 ani, să zic. 3, 2 ani și jumătate. Nici nu am noțiunea timpului. 2 ani și jumătate. Pentru că asociam denumirea de constelații familiale cu o anumită persoană care într-un anumit moment s-a comportat nepotrivit. Și am zis nu, un astfel de om nu știu ce, se mută oamenii pe un scaun pe altul, ce-i țigănia asta? Deci tu asociai denumirea constelații O anumită cu persoană. o persoană Pentru că care făcea constelații doar de sau o acolo- persoană din viața ta? Nu, o persoană care promova pe cineva care făcea constelații. În regulă. Dar da, și pentru mine, cred că am întrebat odată sau am auzit că se mută oameni după un scaun pe altul și nu știu pe cine cheamă pe acolo și am zis, ok, nu mă interesează. Fiind invitată la astfel de evenimente și am zis, pe mine nu mă interesează așa ceva. Până în momentul în care am vizualizat un film, nu știu subiectul filmului, doar că acolo era un facilitator, un actor normal, și mă uitam la actor și am zis, eu știu să fac asta, pot să fac asta, eu asta, așa la pot. un alt sine? La un alt sine. I-am zis, așa pot descoperi rădăcina, cauza a ceea ce aduce boală, suferință și asomatizare în corpul fizic, pentru că mai mult aici, în zona asta sunt. Să căutăm rădăcina, cauza a ceea ce produce suferință în corpul fizic. Că omul cu asta emoționale o mai duce, că s-a dezamăgit, nu mai e îndrăgostit, l-a trădat, mai mergem. Dar în momentul în care este durere, 24 de ore din 24, când e această boală a secolului care sperie foarte mult, am căutat foarte mult să înțeleg ce din noi produce aceste afecțiuni și cum ajungem să le trăim cu sens. Apropo de un alt sine, vezi că am impresia că pe 24 iunie apare sezonul 3. Eu m-am făcut zaman între timp, așa că asta era. Dacă cineva, sunt și întrebări mai roșii, te rog, dar tu îți spui punctul tău de vedere. Întotdeauna. Dacă cineva rămâne fără bani, fără relație sau, nu știu, cu o posibilă depresie după mulți ani în care a muncit spiritual, cine își asumă responsabilitatea? El, mentorul sau lecția lui Dumnezeu? Ce înseamnă a munci spiritual? Adică a fost la terapii, s-a dus la constelații. Și Dacă am muncit spiritual în grădina mea, în momentul în care pierde tot și nu mai are nimic decât cămașa de pe el, înțelege că abia atunci începe noua lui viață. Și abia atunci începe călătoria lui către sine. Să înțeleg că, de fapt, întrebarea mea este bună, doar că cuvintele nu sunt puse pe unde trebuia. Mai întreabă-mă o dată, poate nu le-am prins. Nu. Întrebarea a fost cine este responsabil. Tu mi-ai spus că pentru ce să fie responsabil, că tocmai atunci începe sensul lui.
Și eu spuneam, Cine caută responsabili? Cine caută vinovați? cred că cel care nu crede și e în Cel exterior. care are așteptări. Și e și în exterior. Și e și în exterior. Uite, la mine prima interacțiune este eu, personal, Mădălin, sunt fără intenția de a schimba ceva în vreun om. Nu am voie. Orice interacțiune e fără intenția de a schimba ceva în tine sau în oricare om vine în prezența mea. Doar Dumnezeu îngăduie, schimbă și transformă oameni. Dacă eu fac constelație cu intenția de a-mi construi palat, dacă eu fac constelație cu intenția de a-mi găsi partener, deja sunt din lipsă. Îmi lipsește ceva, fac acest proces terapeutic să obțin ceva pe care îl vrea mintea mea, ego-ul meu. Dar dacă eu fac un proces terapeutic sau un proces de lucru energetic, de alchimizare, procesare a ticunului, îl fac pur și simplu. Dumnezeu întotdeauna știe unde pune binecuvântări în viața mea. Nu există un lucru cu sine, efort, durere prin care eu să trec, pe care Dumnezeu să nu o binecuvânteze cu ceva. Unde? Unde El știe mai bine că am nevoie. Că poate eu îmi doresc casă, dar El îmi evită un accident prin care copilul meu trebuia să treacă. Dar noi vrem ca mintea noastră să înțeleagă, vrem să trecem, să fie corect, să fie cinstit. Ce e corectitudinea? Ce este cinstea? Rezonez mult cu ce îmi spui, îți mulțumesc, pentru că acest podcast e ca un rezumat la multe alte podcasturi de pe piață și îți mulțumesc pentru asta. Îți dau un scenariu des întâlnit în societatea noastră. Sunt persoane de gen feminin care se duc la terapii, tot felul de științe, pseudoștiințe și la un moment dat spun așa: băi, îmi ajunge, n-am rezolvat nimic, m-am săturat, totul e o minciună. Și ajung la mine. M-am dat traseu. Da? Și ajung să spună nu funcționează. Ok, ce nu funcționează? Tehnicile, sfaturile, de unde le-ai primit? Păi, de la cei din jur. Ok. Tu ce sfat ți-ai da? Ai făcut călătoria asta, e un eșec. Ce ai face de acum încolo? Păi ce să fac? Păi dacă ar fi să știi, ce ai face? Mădălin, sufletul nostru știe întotdeauna, în orice moment din viața noastră, care este acțiunea potrivită pentru creștere. Și atunci, de ce ne dăm puterea noastră altei persoane care este numită ghid, mentor? Pentru că suntem neștiutori, suntem la început și pentru că nu a existat o cantitate suficientă de durere, de stres, de presiune, încât eu să zic așa nu mai vreau. Doamne, arată-mi calea. Scoate-mi în cale contextul, oamenii potriviți, școala potrivită, care să-mi arate că puterea stă în mine, nu în celălalt. Până nu mă rog la Dumnezeu, dacă eu aleg terapeutul, dacă eu aleg instrumentul cu mintea mea, unde sunt? Tot în ego, tot în lipsă, tot în suferință. În momentul în care am avut suficientă presiune, durere, dezamăgire, pic în genunchi sau nu și zic, Doamne, ghidează-mă Tu, că eu m-am săturat să umblu prin întuneric. Și abia atunci începe călătoria către sine. Că până în momentul ăla e călătoria minții mele către facă-se voia mea. Dacă e facă-se voia mea, caut responsabili și caut ca cineva să-și asume responsabilitatea. Dacă călătoria către sine a început și eu vreau să fiu de ajutor lui Dumnezeu, să-L întreb, Doamne, eu cu ce pot să-ți fiu ție de ajutor azi la repararea creației? În ce context? Punem în contextul cel mai potrivit, că tu știi ce conțin, ce pot, cât pot. Dăm contextul potrivit și eu îți sunt de ajutor. Uite, Genica, vreau să te întreb. Este o doamnă care se uită acum la noi, este într-o situație, vrea să divorțeze, nu mai suportă ceva în familia respectivă. Are copil,
Iar această întrebare este cumva rostită prin vocea sa către tine. Când spui acceptarea vieții exact așa cum este, că ai spus-o tu în podcast, nu există riscul ca oamenii să accepte abuzul, trădarea sau umilința în loc să plece? Mădălin, eu vorbesc aici energetic. Tot ce eu vorbesc din punct de vedere energetic. Când vorbim de viața 3D, obligatoriu, pun distanță de persoanele abuzive, lipsite de respect, lipsite de empatie, lipsite de inimă. Adică, mă duc la rădăcină. Poziționarea noastră energetică față de părinții noștri. Până și Iisus a zis, cinstește, că acolo e rădăcina. Femeia care ne privește stă într-o relație abuzivă pe un model pe care l-a văzut în familia de origine. Și atunci, ce am de făcut? Să dau locul cuvenit părinților unde? În inima mea. Dacă eu am o relație disfuncțională cu părinții mei, fizic, eu pun distanța necesară. Poate ne auzim în fiecare zi și ne stresăm unii pe alții și trebuie să ne auzim o dată pe lună. Nu sunt obligată să iau masă cu ei, nu sunt obligată să locuiesc în aceeași casă cu ei, nu sunt obligată să le satisfac nevoile. Corect. În schimb, eu în inima mea sunt obligată să le dau locul ca fiind cei care au zis da vieții. Și mă înclin cu onoare și cinste în fața lor. Și atunci, dacă eu găsesc puterea să pun distanța potrivită de părinții mei, găsesc și puterea necesară să pun distanța potrivită de oamenii abuzivi, lipsiți de respect, lipsiți de inimă. Ce mă ține în contextul ăla? Acum fiecare are 2 mâini, 2 picioare, trăim într-o societate în care nimeni nu moare de foame, trăim cele mai abundente vremuri care au fost vreodată pe planeta Pământ și atunci ce să mă țină într-un context? Eu nu încurajez pe nimeni să rupă relații sau să distrugă familii, dar încurajez toți oamenii, că sunt femei sau bărbați, că vorbim de o femeie, dar sunt și bărbați în situațiile astea, să pună distanța necesară de cei care le distrug viața. Mulțumesc. Apropo de distanța potrivită, în 2026 avem următoarele concluzii. Sunt tot mai mulți care divorțează după ce au un copil. La 1 an, la 2 ani, la 3 ani cât are copilul, ei divorțează. Nu e un paradox că vine un copil pentru a binecuvânta, dar totuși suntem îndrumați să păstrăm distanța potrivită? Vine un copil pentru a-și trăi propriul destin. Dumnezeu, cu sinele cel mai înalt al copilului, a creat acel destin. Tu crezi că familiile rămân împreună sau se despart din mintea noastră? Eu cred că nu. Eu cred că totul e scris în destin. În care destin? În ăla pe care linia aia pe care eu o aleg. Dacă aleg suferința, neputința, victimizarea, acolo rămân. Copilului poate să-i fie mult mai bine cu 2 părinți fericiți separat decât cu 2 părinți sau unul fericit și unul nefericit, decât amândoi nefericiți, nu? Exact. Iar acel copil să fii tu sigur că a știut că vine la o mamă total nefericită. Eu am un caz foarte haios, ca să zic așa, dintr-o constelație în care copilul, o mămică, a venit cu intenția că ea vrea să aducă pe lume un copil sănătos. Și copilul a venit și a zis, după 2 ore de constelație, în care a recunoscut că consuma stupefiante, alcool și altele, 37 Copilul? și 8, ceva de genul. Nu, mama. Copilul era reprezentarea viitorului copil. Și a zis, renunți la dependențe, chiar dacă nu ești mama cea mai perfectă, vin. Pentru că nici aici unde sunt acum nu e prea bine, e rece și o să-mi fii și tu
susținere mie, dar și eu ție. Și un pact. Ce crezi că s-a întâmplat? Ce i-a zis? După 6 luni. Ce s-a întâmplat după 6 luni? A rămas însărcinat. Și acum e însărcinat în 3 luni. Ce frumos. M-am zbârlit. Și atunci încurajăm copiii, înțelegi despre ce e vorba. Vreau să știu dacă ai lucrat cu cineva care s-a retras la un moment dat spunând că nu este prea util pentru el această metodă. Am avut tendința, din prea multă iubire de oameni și mă doare suferința oamenilor, să aduc oameni în program care nu prea și-au permis din punct de vedere material. N-a fost un schimb. Eu sunt conștientă că nivelul de informație și de asumare la care lucrez este foarte înalt. Nu întâmplător am ales podcastul tău, da? Mulțumesc. Pentru că asta e piața țintă. Oameni preocupați. Nu au făcut față. Dar e minunat, va veni vremea. Nu a fost timpul lor acum. Nu că n-au rezonat. E greu să ieși din victima cu beneficii și să intri în energia omului asumat, care are de muncă și trebuie să depună efort, energie, să treacă și să privească în față tot ceea ce a băgat sub preș. Dar spune-mi dacă vârsta este un impediment. Pentru că aud des, că la vârsta mea nu mai mă apuc eu, voi ăștia tineri ce mai faceți, că noi nu mai. Să știi că am avut o frustrare la un moment dat, că am văzut eu anumite persoane care la vârste foarte mai fragede decât ale mele, zi-mi vârsta. Au pus 41 Așa, persoane de ani, la 40 de ani. Au pus pe picioare proiecte foarte puternice, vizibile, care eu vedeam că transformă oameni. Și zic, dar eu de ce a durat așa? Sau de ce nu reușesc? De ce nu reușesc să fac eu? Că eu sunt în ideea că Doamne le face și eu doar le primesc, știi? Și zic, frate, am 51, 52, când vine proiectul? Și mi-am dat seama că trebuie să ai un nivel de maturitate în interior. Poți începe dezvoltare personală la vârste de până în 40-45 de ani, dar nu ai profunzimea vârstei de peste 50, 60. Nu neapărat că ai trecut prin viață. Ți-ai dat timp. Da, asta dacă vorbești în 3D, că dacă vorbim energetic și tu ești un suflet de zeci, Am sute persoane de mii. în program de la vârsta de 30 de ani până la 54, cred. 63, bravo. Sunt la fel de entuziasmate și transformate. Ca idee, dacă asta cred că m-ai întrebat. Da. Cred că maturitatea sufletului, de fapt, e cea care contează, nu anii aici în 3D. Am o ultimă întrebare, grea de altfel. Ce crezi tu că este mai periculos? Un om complet deconectat de tot ce înseamnă spiritual sau un om convins că deține adevărul absolut despre tot ce înseamnă sufletul și Dumnezeu? Cel care crede că deține adevărul absolut. Ok. Deci cel care se duce în doctrina asta, nu? Da. Și îl distruge. Îl distruge. Ce vezi? Până la urmă, din punctul meu de vedere, adevărul absolut e iubirea. Cine a simțit-o cu adevărat, nu e printre noi. Că dacă era, o simțeam și noi. Dacă ai avea o putere, și anume, să scoți din tot mediul online ceva, nu neapărat despre spiritualitate. Nu cunosc mediul online, crede-mă. Bun. Din comunicarea oamenilor, din modul prin care ei se influențează N-aș în scoate comunicare. nimic. N-ai scoate nimic. Nu. Totul Deci, este perfect, minunat, exact așa cum este. Eu consider că nu există greșeală, nu există lucru nepotrivit. Trăiesc cu credința că totul este benefic, potrivit, la locul potrivit, în momentul potrivit, în contextul potrivit. subtil ne spui să renunțăm la control? Absolut, 100%. Dar asta e provocarea vieții noastre.
Îți spun ce înseamnă controlul la mine. Mașina în parcare e deschisă. Am citit într-o noapte până la 2 dimineața, cred, și am conștientizat că e ușa deschisă la balcon. Și zic, Doamne, pune așa o ceață, o umbră, că eu din pat nu mă ridic. Stau la parter, în stradă, strada cu tramvai, adică cea mai populată stradă din Brăila. Și am adormit liniștită, prunc. M-am trezit dimineață, am ieșit din apartament pe cealaltă parte, nu pe unde era ușa deschisă, am urcat în mașină, că era mașina, și am văzut ușa deschisă și zic, am avut dreptate că era ușa deschisă. M-am întors, am închis ușa și am plecat. Păi da, eu înțeleg, Genica, dar parcă nu e atât de grav cu ușa la balcon, dar să nu uităm, nu știu, aragazul, apa. Ce al meu rămâne la mine, ce nu e al meu, va pleca. Păi nu cred că de asta ne e nouă prea teamă. Mă gândesc că dacă inundăm pe cineva, ok, că a plecat de la mine, a plecat, dar stau să-i zugrăvesc și el lui de jos. Dau. Dar fac o plată. Poate avea apartamentul exact. zugrăvit nepotrivit și eu lui pot zugrăvi apartamentul și să-i fac viața mai frumoasă. Tare curios cum o să arate comentariile, cu toate că aici pe canalul acesta de YouTube oamenii deja rezonează foarte mult cu subiectele noastre, dar pe Facebook să știi că mai întâlnim. Asta ca să înțelegi de ce n-am ieșit încă în mediul online, dar acum cred că 3 săptămâni, o lună, am intrat pe TikTok de curiozitate la o persoană pe care eu o credeam cât de cât conectată așa cu ceea ce înseamnă sine, Dumnezeu, și am văzut atâta pornografie. Cum stai că nu înțeleg? Am intrat deci tu ai pe intrat un pentru TikTok cineva live. și ai mai dat la altcineva și Nu, din greșeală? am intrat pe TikTok să urmăresc o persoană într-un live. Corect. Și am văzut acolo atâta pornografie, atâta vulgaritate, atâta agresivitate și am zis, nu cred că ăsta e mediul online. Îți dai seama că după ce înregistrăm Și am zis, podcastul frate, spui, da, până la urmă, ia să vedem. Lumina sau întunericul? Acele comentarii doar ne pot crește. corect. Și omul doar scoate în afară. Nu e despre mine. Despre mine este ce cred eu în interiorul meu și despre mine sunt oglinzile mele. Da. Dacă văd oameni furioși, mă uit la asta. Dacă văd oameni nemulțumiți, mă uit la asta. Dar asta este declarativ. Chiar recent am avut o discuție cu o doamnă și spunea că nu o deranjează sub nicio formă, însă nu trecuse prin experiență. Mă crește. De deranjat e greu să nu ne deranjeze. Asta înseamnă Okay. să fim blocați în emoție, în simțire. Noi încă căutăm validare. Cine spune că nu caută încă validarea în exterior este puznic undeva în vârf de munte și își găsește toată esența în interior. Clar că în momentul în care, cred că e doar un pretext că vreau să aduc ceva lumii. Nu, vreau să mă testez și acolo probabil. Că a venit momentul să mă testez și din punctul ăla de vedere. Nu există nu mă atinge, nu există nu mă deranjează. Dar cu siguranță e un potențial de creștere. Genica, îmi spui, te rog frumos, unde te găsesc oamenii și ce programe ai tu în online? Astăzi a fost dat gata site-ul. Site-ul se numește Academia Călătorie către Sine. Am pagină de Facebook, Genica Oancea. E pagina mea de foarte mult timp. Nu sunt foarte organizată în online. Urmează. M-am păcălit cumva să-mi fac o echipă cu un domn care coordonează povestea, dar în prima ședință mi-au zis că trebuie să înregistrez conținut ca ei să poată face munca asta, așa că urmează în următoarele săptămâni să venim cu conținut. Primul conținut pe Instagram, Facebook, TikTok va fi podcastul tău. Super, minunat, mă bucur să aflu asta. Ne permit să lăsăm în descrierea clipului toate linkurile către numărul meu de telefon e public pe Facebook. Minunat. Programele mele, am înființat acum 1 an și jumătate Academia Călătorie către Sine. În luna martie, la sfârșitul lunii martie, s-a terminat prima serie de începători, ca să zic așa. Începem la 1 iunie seria de avansați și pentru că lucrurile au luat așa o turnură și sunt prezent acum la tine, o să încep o nouă serie de începători când Dumnezeu îngăduie, permite și sunt suficienți cursanți.
Spune-mi, te rog frumos, dacă ce ne-ai explicat tu în podcast de acele întâlniri pe care le faci zilnic, o dată dimineața, o oră, dimineața așa, din ce program fac parte? Programul Academiei Avansat, Da, începători. începători? Așa o să fie și la începători și la avansați. Uh-huh. Probabil că la ore diferite, clar, merg cu ei în paralel. De ce? În prima serie, spre sfârșit, adică după 6-7 luni de program, au venit oameni noi, eu neștiind că noi am învățat totul din mers, am mers cu toții, doar că mi-am dat seama că nu vorbeam aceeași limbă. Adică în 6-7 luni, cei vechi deja integrau altfel sesiunile de lucru și am hotărât să mergem cu 2 serii paralel, începători și avansați. Da, am reținut eu oare bine că spuneai că de 1 an și jumătate Da. te referai la faptul că tu ești în programe de 1 an și jumătate acolo cu oamenii, nu efectiv cursul de începători durează 1 an și jumătate, nu? Cursul de începători acum va dura 6 luni. În regulă. Și avansați, vedem. Ce înseamnă vedem? Fiecare poate să-și dea exit-ul oricând? Da, eu am făcut lucrurile astea împreună cu studenții mei, adică nu am venit eu cu un program prestabilit. Noi l-am creat, avem libertate și totală. Nu cred în lucrurile astea stabilite, programate. Eu las lucrurile să curgă până la modul că am avut 10 retreat-uri anul trecut, anul ăsta avem deja programate, le avem pe site. Am pus totul în mașini, știam vila la care mergem, nu știam încă câți ajungem, eu organizam totul și când am ajuns acolo, ultima persoană s-a găsit un pat pliant și a avut loc în retreat. Adică, fără să știm câți vin, ce loc, ne descurcăm, stăm pe iarbă verde, foarte relaxați. Am avut un domn invitat care nu venise dintr-o altă țară. Doar că după podcast se ducea la o rudă, nu mai știu pe unde, și era necesar să ia trenul. Și îl întreb, ai văzut? Ți-ai luat bilet? Nu. Și zic, da, știi măcar unde e gara? Zice, sigur găsesc. Și când o să ajung la gară, în 15 minute maxim o să vină trenul și mă urc în el, știu și unde stau și tot. Și da, zic, așa îmi place și mie și îmi și spune, te voi anunța? Adică nu o spun eu, o păstrez pentru mine și după aia tu nu mai mă întrebi și asta o să fie cumva, nu știu, un contract tacit între noi că s-a întâmplat. Chiar mi-a trimis. Asta e puterea intenției. Foarte. Și când îl pui pe Dumnezeu în intenția ta și Dumnezeu știe că ești pe un drum creativ, că dacă vrei să te duci la... Uite, îți spun o chestie interesantă și despre furat. În ideea de uniune și separare. Uite, să luăm un exemplu, 2 persoane. Câți nu s-au întâmplat pe lumea asta? Cum permite Dumnezeu să fure și să rămână integru, să se și bucure de ce a furat? Când există uniune, noi suntem pe frecvența lui Dumnezeu. Adică dacă 2 oameni sunt în totală uniune și își propun un jaf, așa, Dumnezeu e cu ei, le deschide calea și se înfăptuiește jaful. Pe cine jefuiesc? Unul care avea o plată de făcut. Totul e într-un echilibru perfect. Doar că aceștia 2, după ce au creat jaful, au făcut jaful, există 2 posibilități, sunt prinși sau nu sunt prinși. Dacă ei rămân în uniune și dacă au furat 101 leu și împart bani în mod egal, în înțelegere și rămân în uniune, nu vor fi prinși niciodată. Dacă, după ce au înfăptuit minunea, ei creează acea distanță între ei, se judecă, eu am pus mai mult, tu mai puțin, merit 1 leu, da. Deja sunt în separare și s-a creat altă poveste, vine poliția, ne-a prins. Tot ceea ce este în uniune, Dumnezeu e o frecvență. Dumnezeu nu e un bătrânel în băț care stă, tu ai făcut. El este o frecvență. Când eu aleg să întrupez iubirea, Dumnezeu e în mine și sunt în Dumnezeu. Când aleg să întrupez furia, Dumnezeu nu e acolo. Unde era Dumnezeu când soțul meu a murit într-un accident de mașină și a rămas cu 2 copii? Nu era acolo. Dar a îngăduit. Dumnezeu îngăduie totul. Eu aleg, decid în fiecare moment din viața mea. 7 secunde. Ce decid? Lumină, întuneric.
Nu Dumnezeu, ce Dumnezeu îngăduie, să aleg întunericul, că de-aia a făcut oponentul în viața mea. Să mă tenteze cu țigară, cu drog, cu distracție, cu sex, cu desfrânare. Să mă tenteze, să-mi dea totul, bani. Da? Ce aleg? Aleg asta sau aleg să-mi păstrez lumina? Și pot să mănânc ceva bun, să beau un pahar de ceva, cine vrea. La mine, la Constelații, nu voi. Am înțeles. Genica, îți mulțumesc foarte mult. Și eu îți mulțumesc. Te felicit că ai început să apari. O să ne bucurăm de prezența ta mai des. Vedem. Doamne ajută-ne pe noi toți, încă o dată îți mulțumesc. Și eu îți mulțumesc tare mult, Mădălin, pentru oportunitate și îți mulțumesc că existi și că faci munca asta minunată și îți mai mulțumesc că tot a fost liber, nimic prestabilit și mi-ai dat voie să vorbesc liber. Așa a fost îngăduit. Îți Doamne mulțumesc. ajută. Mulțumesc tare mult. Dragilor, vă mulțumim și vouă că ați stat până la finalul acestei emisiuni. În continuare, vă recunosc pe toți cei care ați decis să deveniți membrii susținători. Eu sunt Mădălin Dumitru, vă mulțumesc pentru atenție, pe curând!